România 2023. Medicul de familie primește o sarcină nouă. Eliberarea adeverinței care atestă că bebelușii de până în 40 de zile sunt sănătoși tun. Părinții bulversați, medicii nedumeriți. Adeverința, numită de Doamne ajută, confirmă că pruncul e numai bun de scufundat în cristelniță de către părintele în obligatoria încreștinare la botez. Sandra Alexiu, președintele Asociației Medicilor de Familie București Ilfov, susține că a primit o solicitare pentru eliberarea unei adeverințe care să ateste că un sugar e sănătos ca să poată fi botezat. Doamna doctor Sandra Alexiu a dezvăluit că a solicitat explicații și s-a spus că așa solicită Patriarhia și așa procedează ceilalți medici de familie. Solicitarea se încheia cu mesajul Doamne ajută. Credeam că le-am văzut pe toate, spune medicul Sandra Alexiu. Sigur, gurile rele spun că preoții doar mută responsabilitatea de la ei pe spatele vieților urmași ai marelui Hipocrat. Alții spun că nașul vrea să evite vreo tragedie și se asigură că finuțul este destul de viguros pentru aventuriera scufundare. Se poate. Medicul, preotul, nașul caută încă o soluție. O soluție la ce? Poate nici nu ar fi trebuit să se ajungă aici, dacă, undeva, cândva, cineva nu ar fi introdus o inovație care, iată, peste secole, avea să dea multă bătaie de cap. Dar mai interesează pe cineva istoria? Poate totuși ar trebui. Botezul este unul dintre sacramentele importante ale creștinismului. Însuși Hristos a fost botezat de Ioan Botezătorul în apa Iordanului, dar nu a avut nevoie de adeverință de bună sănătate pentru că era adult. Tocmai aici este dilema istoriei botezului. Istoricii creștini nu au căzut încă de acord când a început practica botezului pruncilor în biserica creștină. Ei susțin că în secolul I, în vremea apostolilor, nu s-a practicat pedaobaptismul, evidențiindu-se absența oricăror dovezi explicite în privința aceasta. Cea mai veche mențiune extrabiblică despre botez se găsește în Didahia. Despre botez, capitolul 7, secolul I, și este clar că se referă la adulți, deoarece persoanele care urmau să fie botezate trebuia să țină post. Astfel, nu găsim niciun argument biblic sau extrabiblic că apostolii Domnului Hristos ar fi practicat botezul copiilor. Mai mult decât atât, toate ruinele vechilor biserici au baptisterii, ceea ce susține botezul adulților. Cea mai veche referire la botezul copiilor a fost făcută de Irineu de Lyon, în lucrarea sa împotriva ereziilor, undeva în jurul anului 180 Anno Domini. În secolul III, Origene, în 3 pasaje, susține că practica botezului copiilor este ceva obișnuit. În lucrările sale de la începutul secolului al III-lea, Tertulian, deși vorbește despre botezul copiilor ca fiind ceva obișnuit, totuși el recomandă amânarea botezului până când aceștia devin adulți. Informațiile istorice ne spun că începând cu secolul al III-lea, practica botezului devine o practică obișnuită, dar nu generalizată în creștinism. În același timp însă, practicându-se și botezul oamenilor adulți. Mult mai târziu, botezul pruncilor ajunge să înlocuiască botezul adulților, devenind o practică dominantă. Deși au fost mai multe argumente în favoarea acestei inovații în biserica creștină, totuși, 2 motive ies în evidență. În primul rând, introducerea dogmei nebiblice a păcatului originar. Oamenii se nasc păcătoși. De aici a izvorât temerea ca nu cumva copiii să moară necreștinați și astfel să ajungă în iad, într-o perioadă când moartea noilor născuți era la proporții uriașe. În al doilea rând, mulți oameni amânau creștinarea până târziu și, ca nu cumva să moară fără să fie botezați, nu era mai bine ca botezul să fie făcut în copilărie, ca să nu mai aibă niciodată această grijă pe parcursul vieții. Toate acestea pot părea interesante și de folos, dar sunt și adevărate? Până la urmă, care este poziția Bibliei? Urmărește top 7 lucruri din Biblie despre botezul pruncilor, un material Opinia Bibliei.